Bună seara! Suvorov, Dedov și Pătraș atacă Zimri. FC Academia Zimru este unul din cele mai interesante meciuri din etapa 25-a din Divizia Națională. Partida va avea loc sâmbătă 6 aprilie la Vadul lui Vodă, cu începere de la ora 15. Мы будем играть на победу в каждой игре, в каждой игре. Там, как Бог даст, так и будет, в общем-то. Мы будем играть в футбол зрелищный, в атакующий футбол. Тем более пришли ребята, которые умеют атаковать, которые хорошо работают с мячом, которые обостряют игру. Поэтому нам нет смысла защищаться, нет смысла обороняться. Мы будем играть в тот футбол, который должен приносить результаты, должен приносить удовольствие зрителям, болельщикам и самим футболистам. Я уже как бы с начала года тренируюсь с этой командой, очень нравится команда, грамотный тренер, молодые ребята, амбициозные. Доволен. Перспективы, ну понятно, что до лета поиграю здесь, там дальше будет видно. Вот и форти бун, форти буна конкуренция, вен. Требует демонстрировать антренамент и дежукат. Те луцы авем дестул де мульти, кум ши до нас спунес, дар фини контяза мульт колективу, кум се вор манифеста, кум băieții, cum vor asculta indicațiile antrenorilor. Понятно, ребята усилили, пришли ребята с хорошим мастерством. И, естественно, любому тренеру нравится работать с футболистами, у которых есть определенное мастерство. То есть я не исключил. Играют два состава, к примеру, равных футболистов. Это, наконец-то, приятная ситуация для тренера, когда у тренера болит голова, кого выбрать, чтобы кто будет играть на сегодняшний день. А не тогда, когда ты набираешь 11 человек из тех, кто у тебя есть. Довольно-таки сильная команда. Будем бороться за Еврокубки с этим составом. Если бы начинали с этим составом с начала сезона, могли бы бороться за чемпионство? За чемпионство? В принципе, при определенном подходе, при правильном подготовке, конечно, думаю, что могли бы. То есть, если футболисты такого уровня, естественно, нужно ставить высокие задачи и только бороться за самые высокие места в чемпионате Молдовы, то есть, если учитывая уровень этих футболистов. С Раду ситуация следующая, там, в общем-то, прошло время заявки и не успели оформить все документы, которые необходимы для того, чтобы играть в России, так скажем. А фос фарти эмоционал, букурии мари до помеч, майлез до пошел вперед, лунг, не жукаты. Foarte plăcut, chiar să zicem chiar că a fost și cu Olimpia, ocazii puține, dar în fine o bucurie din indescris, mai ales după o perioadă de antrenoriat. Păi și reforțat la Belz, da. Câte meciuri vom mai juca Adrian? Nu știu, acum știți cum, trebuie să așteptăm, să nu deschidem cărțile, ceva surprize, dar în fine, eu totuși știm la ce să joace discipulii mei, să mă bucur eu de rezultatele lor, să deja un joc pozitiv, bun și asta cel mai mult contează și să mă bucur pentru ei. Într-o altă partidă din această etapă, Dacia va întâlni pe teren propriu Speranța. O nouă tentativă, o altă confruntare, același scop, victorie. Lupii Galbeni te invită să vezi meciul în care vrea să obțină 3 puncte cruciale în cursa de urmărire a șerifului. 6 aprilie, la miez de zi, ora 13:00, Complexul Sportiv Buican din capitală. Dacia Chișinău să ia la bătaie cu Speranța din Crihana Veche. Milsami va juca primul meci din acest an la Orchei contra formației Nistru. Ambele echipe au fost amendate cu câte 3.000 de lei de către Comisia de Competiții AFMF. Vulturii roșii au fost sancționați pentru că fanii formației au aruncat o sticlă cu apă în tușierul meciului din etapa trecută. Clubul patronat de Vasile Traghira a fost pedepsit pentru că întreaga echipă a părăsit terenul de joc pentru 2 minute în partida din etapa trecută. FMF a avertizat și formația Zimru pentru că nu a organizat radioficarea partidei în etapa trecută. Tu chiar ce ai? Ei, vine și tu tine, echipa favorită în Orhei. Vine Butur Hoș. În etapa 25-a din Divizia Națională vor mai avea loc următoarele partide. FC Tiraspol Șerif, Rapid, FC Costuleni și Iscrastal Olimpia. Meciurile se vor juca sâmbătă 6 aprilie și duminică 7 aprilie. Șerif este lider cu 61 de puncte, Dacia ocupă locul 2 cu 12 puncte mai puțin. FC Tiraspol se clasează pe poziția 3-a, pe ultimele locuri sunt Nistru și Speranța.
Victorie pentru Moldova. Radu Albot s-a impus în fața lui Tomislav Bârchici. Scor 3-6, 6-7, 3-6. În primul meci al duelului Bosnia și Herțegovina, Moldova, din turul 2 al Cupei Davis, zona euroafricană, grupa a doua. Izjednači rezultat na 1-1 nakon prvog dana, ako se taj meč stigne odigrati, ali srećom mimo svih prognoza tiša nije pala i to je dobra stvar. Game set meč Moldavija, zaslužena pobjeda, nema dileme. Radu Albosja 6-3 prvi set, 7-6 drugi set i 6-3 treći set protiv Tomislava Brkića. Da, sadično uvjereno, mogu igrali, šot 6-3, 7-6, 6-3. Începutul partidei dintre Albot și Bârchici a fost amânat din cauza condițiilor meteo nefavorabile. По результату, наверное, нет для нас. Может быть, для них сказалось. Конечно, целый день было тяжело. Спортсменам пришлось ждать здесь, в клубе. Но, тем не менее, достаточно уверенно Рада провел этот матч. Мы очень довольны. Сейчас на корт выходит Максим Бибаренко. Но дело в том, что сегодня мы будем играть еще максимум до 7 вечера. И, скорее всего, будет перенос на завтра. Потому что здесь нет возможности играть при свете. И таким образом матчи придется отложить до завтра. Он сейчас начинает. Какой бы ни был счет, я думаю, через час матч остановится. Meciurile din Cupa Davis dintre Bosnia și Herțegovina și Moldova sunt programate pentru perioada 5-7 aprilie la Mostar. Avem un adversar bun, dar acum deja am spus nenumărate ori că noi credem că noi suntem favoriți în meciul dat și o să facem tot posibilul pentru victorie. Avem parte de o generație senzațională, cred eu, de tenisiști care au capacitatea, prin succesele care le au, să proiecteze o imagine pozitiva Republicii Moldova în străinătate, iar în afară de asta să devină un stimulent pentru atragerea copiilor în sălile de tenis. Cel mai bine clasat jucător de tenis din Moldova în ratingul ATP este Radu Albot. De partea cealaltă, Damir Dzumhur este cel mai bine clasat tenisman din Bosnia și Herțegovina în acest top. Radu Albot este un jucător mai experimentat. Așa. Eu știu că Dzumhur are acum rezultatele și am vorbit cu alte reprezentanțe, altor federații despre acest meci, da, ei ne-a dat careva opinii, careva sfaturi și știu că Demir Dzumhur o să fie un adversar foarte puternic și foarte dificil pentru noi. Radu Albot a făcut acum un cantonament special de 2 săptămâni în Turcia pe zbor. Și cum știu și de la el și de la tatălui că este în formă foarte bună. Moldova a întâlnit de 5 ori Bosnia și Herțegovina. Tricolorii au câștigat 3 meciuri, iar în alte 2 întâlniri s-au impus adversarii. Șanse sunt reale să câștigăm. Băieții, numai ce ieri am vorbit și cu capitanul și cu băieții, sunt în formă foarte bună. Faptul că noi jucăm pe zgură, eu cred că e un semn foarte bun. Ca și Maxim Dubărenca, și Radu Albăt au succese mari pe această suprafață. Dar nu pot să spun așa ceva despre membrii sau jucătorii echipei Bosniei. Adică pentru noi a fost o surpriză că ei vreau să facă acest meci pe zgură și în aer liber. În cazul victoriei în fața Bosniei și Herțegovinei în turul 2 al Cupei Davis, zona euroafricană, grupa a doua, selecționata masculină a Moldovei va întâlni în turul 3 câștigătoarea perechii Portugalia-Lituania. În turul 1 al competiției, Moldova a eliminat la Chișinău Ungaria, scor 3-2. Am curând ziua mea de naștere, pe data din 1 mai, și dacă noi câștigăm, asta o să fie, și vă spun sincer, o să fie cel mai mare cadou și cel mai potrivit cadou pentru mine.
Moldova face parte din grupa a doua a Cupei Davis, zona euroafricană, a treia valorică după grupa mondială și grupa întâia. Deci acest trend ascendent al tenisului în peisajul sportiv din Republica Moldova este un lucru care ne bucură pe noi toți. În sfârșit avem sportivi de top, deci tenisiști de top, care ne mândrim și care cred eu că vor avea capacitatea de a trece peste bosnieci și de a ne duce în prima grupă valorică. Selecționata Moldovei de tenis ocupă locul 59 dintre 130 de țări în clasamentul Cupei Davis pe luna februarie. Adversara Moldovei din Cupa Davis, zona euroafricană, grupa a doua, Bosnia și Herțegovina, dar și posibilele adversare Portugalia și Lituania ocupă locurile 49, 44 și respectiv 54. Pe primele poziții în top sunt Spania, Cehia și Argentina. România ocupă locul 21, Rusia este pe treapta 26, iar Ucraina este pe poziția 31. Mine ca sunt 3 posturi de televiziune, Euronews, Eurosport și Minimax. Eurosport un permanent desconectat, am favorițe. Adică Federer este cel care îl ador pentru inteligența lui, pentru felul cum se contează în spațiu public, pentru tot ceea ce el este.